Am făcut o cerere, dar o să trebuie să dau două exemplare și mă duc să mai fac unul. Pentru ce ați făcut cererea? Ca să-mi vestit ce aș eu. Mi s-a reținut din pensiu, sunt pensionat medical, și mi s-a reținut vreo aproape 3.000, ca am făcut un calcul. Așa, și mi-e înapoi, dacă v-ați pune statul. Îi punem, dar trebuie să-i punem, că mă opriți și mie și moșneacul ne-a oprit bani și trebuie să... Da. Vreau să câștigați? Așa vrem, dar eu știu. Vreți să vă recuperați banii, să depuneți o cerere la tribunal? Păi vreau să-i recuperez, cum să nu? Înalta Curte de Casație și Justiție a hotărât că procentul de 5,5% oprit pentru sănătate din pensiile ce depășeau 740 de lei s-a făcut în mod abuziv. Așa că statul va opri acum banii doar din suma care se încadrează între 740 și 1000 de lei. Bătrânii vasluieni doresc să li se restituie însă sumele încasate de stat de la intrarea în vigoare a ordonanței, așa că timid au început să-și ceară drepturile în instanță. Până la această dată, pe rolul Tribunalului Vaslui au fost înregistrate 23 de cereri de chemare în judecată, având ca obiect asigurări sociale, contestație, calcul CAS. Termen de judecată s-a dat în luna mai, anul curent. Personalul angajat al Tribunalului Vaslui nu poate oferi informații privind cererea de chemare în judecată, decât privind elementele obligatorii pe care trebuie să le cuprindă această cerere de judecată și modalitatea de depunere a cererii de judecată. La vizierul instanței este afișat un model de cerere de chemare în judecată pe care vă rugăm să îl consultați înainte de a formula cererea de chemare în judecată. În județul Vaslui, peste 21.000 de pensionari au avut veniturile diminuate după ce statul le-a oprit 5,5% contribuția pentru sănătate.